În urmă cu câțiva ani, pastorul Ghiță Dicoi a fost implicat într-un accident de circulație pe raza județului Sibiu, în urma căruia s-a aflat în comă timp de aproape o săptămână. În această perioadă, el a avut parte de o întâlnire cu Dumnezeu care l-a schimbat radical. Ziua în amiază mare, la 2:30, un nene a dormit la volan și a intrat în noi. Și așa cum se spune în românește, ne-a făcut praf. Pe mine m-a trimis direct în cer pentru că am murit în accident, adică am rămas fără funcție, am rămas imobilizat. Medicii chemați la locul accidentului au reușit să-l resusciteze și să-i redea funcțiile, după care a fost dus la Sibiu la spital. Aflat în șoc traumatic și hemoragic, Ghiță Dicoi a fost operat de urgență. Bazinul mi s-a desfăcut de pe coloană. Mi s-a crăpat bazinul în două, piciorul drept a intrat în bazin. A fost greu, a fost teribil accidentul. Sigur, 5 zile fiind în comă profundă, medicii nu mi-au dat nicio șansă de viață. Biserica s-a unit în rugăciune, iar soția a fost încurajată cu un cuvânt profetic din partea lui Dumnezeu. Dumnezeu a zis așa: n-a murit și nici nu moare. Dimpotrivă, el acum este cu Isus, vorbește cu Isus. În drumul nostru spre Sibiu, pe mașină fiind, au început să sune telefoanele și am fost anunțată: stai liniștită, biserica s-a strâns la rugăciune. Și deja era un lucru foarte mare pentru mine să știu că nu sunt singură în perioada respectivă și biserica, frații noștri, prietenii noștri sunt împreună cu noi și ne susțin. Experiența prezenței sale în cer este descrisă de Ghiță Dicoi ca fiind foarte interesantă. El a simțit că este acasă. Eram acasă. De obicei, când te întâlnești cu un om, faci cunoștință, se impune asta. Acolo eram cu îngerul care mă întâmpina. Nu mi-a fost necunoscut. Parcă dintotdeauna îl știam. N-a trebuit să fac cunoștință cu el. Ghiță Dicoi a perceput cerul ca pe o altă dimensiune și, ajuns într-o sală numită a relațiilor, a auzit vocea lui Dumnezeu. Relațiile sunt bune. Și atunci, din nou, l-am auzit pe Dumnezeu vorbind. Dacă sunt bune, lăsați-l. Dați-i drumul să se ducă. Exact asta a fost expresia. Și dintr-o dată m-am văzut pe un culoar ascendent. El a mărturisit că la întoarcerea în lumea fizică a primit un mesaj din partea lui Dumnezeu. Am zis: Doamne, dacă m-ai găsit vrednic, știam că n-am niciun păcat, mi-a dat bilet de dus, nu știam că mi-a dat și de întors. Însă, de ce nu m-ai lăsat să mă duc, am zis eu. Și acum spun: ce bine că Dumnezeu nu răspunde întotdeauna la întrebările noastre, de multe ori nebune. Nu mi-a răspuns la întrebare, dar a zis așa: du-te înapoi și spune oamenilor ce importante sunt relațiile pentru mine. Și am zis: dar dacă ei nu vor să aibă relație cu mine? Și atunci răspunsul a fost clar. Nu este important ca ei să vrea. Important este ca tu să vrei să ai relație cu ei. În timpul când era în comă, frații din diferite biserici s-au rugat pentru noi, din biserica noastră, și cineva ne-a transmis că la un timp de rugăciune, în timp ce se făcea rugăciunea special pentru Ghiță, Dumnezeu le-a spus lor să stăm liniștiți, că nu va muri, da? Și el acum stă de vorbă cu Isus. Pastorul Ghiță Dicoi conduce Biserica Flacăra Închinării din Alba Iulia și este cel care a inițiat conferința cu același nume, care se desfășoară anual în primele zile ale lunii decembrie, din dorința de a oferi și o perspectivă spirituală celor care sărbătoresc Marea Unire la Alba Iulia. Mărturia integrală a soților Ghiță și Livia Dicoi a fost difuzată pe canalul Alfa Omega TV în emisiunea Vieți în Lumină și o puteți găsi pe site-ul alfaomega.tv, pe pagina de Facebook și pe YouTube.